Bună dimineața de aici din Osh Bazar, Kârgâzstan, Bishkek, partea de vest a Bishkekului și cel mai mare bazar al țării. Astăzi o să facem un videoclip puțin mai interesant pentru că vom explora acest dezastru organizat cu un buget de doar $10, deci doar 40 de lei, și vom vedea ce îți pot cumpăra 40 de lei aici în Kârgâzstan. Sunt foarte entuziasmat pentru că ador să fac genul ăsta de videoclipuri, deoarece implică faptul că ce cumpăr o să mănânc și ador să încerc mâncare tradițională. Așa că haideți cu mine să vedem dacă prețurile pe aici bat sau nu inflația. De dragul clipului o să considerăm $10 ca fiind 40 de lei, iar paritatea dintre un leu și un som e 1 leu la 20 de somi. Deci, în momentul de față, avem vreo 40 de lei, ceea ce înseamnă 800 de somi, și vom vedea cam cât de departe poți ajunge cu ei în Kârgâzstan. Deja au început să apară oameni care poartă costumul tradițional. Pălăriuța pe care o poartă acel domn poartă numele de calpac. Mi-a intrat praf în ochi. Ok. Noi avem niște magazine de covoare. Acolo e Gvas și Șalpa. Șalpa am încercat ieri, nu mai vreau. Uitați-vă la primul vlog dacă vreți să vedeți un om chinuit. Șalpa este o băutură tradițională făcută din lapte fermentat, drojdie și zahăr. Și are un gust asemănător cu o Coca-Cola, din care pur și simplu ai scos acidul. Dar nu e Coca-Cola, e lapte fermentat până înnegrit. Deci, dacă stați bine pe stomac, încercați-o. Eu nu mă risc cu așa ceva. De altfel, vreau neapărat să-mi iau ceva de mâncare și pentru drum, deoarece o să fiu plecat foarte mult timp astăzi și în următoarele 2 zile, deci fac un întreg dezastru logistic. Vreau să urc până la lacul Chelsu, ceea ce înseamnă că trebuie să ajung în cealaltă parte a țării. La Chelsu e la munte, deci pur și simplu e un camping, trebuie să-mi pregătesc mâncarea, trebuie să-mi pregătesc totul, așa că e un prilej destul de bun să merg aici în bazar să fac și eu puțin shopping. Uitați la grătar aici, șașlicuri, astea sunt somsa. Foarte bun, deci 95 de somi o somsa. O să încercăm, dar întâi facem un tur. Văd că mai avem pește, 70 de somi, un pește. Deci înseamnă că e 3 lei un pește de ăla. Cred că o să intrăm să gustăm ceva pe aici. Și uitați cum sunt preparați acești frigărui, cum se face acest șașlic. Deci clar m-au convins. Tocmai am văzut ceva băiat care vinde lepeșca și o să vreau și eu una. Privet, din lepeșca pe jalul ăsta. Spasiba. Aici se muncește de tânăr, mă, nu ca la noi. Uitați totuși cât de multe tipuri de lepeșca se găsesc pe aici și cât de fotogenică este această piață. 25 de somi costă o astfel de pâine, deci 1 leu. Este 1 leu o roată de asta de căruță. Ce e interesant e că de fiecare dată când menționez Osh Bazar unui localnic, o să-ți spună să fii atent la buzunare. Deci locul ăsta are o reputație pentru faptul că vii cu mai multe și pleci cu mai puține. Și de altfel, bine, asta e o chestie pe care am auzit-o și în Tajikistan, adică e foarte comună legenda asta urbană până la urmă, pentru că toată lumea zice asta pe internet, dar la urma urmei nu am auzit-o de la un localnic niciodată. Chestia că trebuie să ai grijă la ofițerii de poliție falși, că sunt unii care umblă pe aici cu legitimație falsă, te văd așa străin cu camera în mână, îți spun că sunt în civil și îți dau amendă dintr-un motiv sau altul, sau își cer direct șpaga. Uitați, aici este un magazin cu produse indiene, miroase absolut superb. Totuși o să mă mențin mai pe tradiționale, că dacă tot plec luna viitoare în India, nu o să duc lipsă. Un tuk-tuk. Ce drăguț și cât de fotogenic este acest loc. Nu, credeam că sunt animale pe acolo. Skolka eta sotiet? 200 gram, 200 сом. Napiște цену, пожалуйста. Вот 200 gram, 200 сом. Deci, până acum am cheltuit 1 leu pe pâine și 2 lei pe vreo 50 de grame de ceai. Așa că am cheltuit 3 lei.
V-am spus, este virtual imposibil în țara asta să cheltuiești $10. Trebuie să te chinui puțin ca să ajungi la această performanță și eu asta vreau să fac, să mă chinui. Vreau să văd cât poate să-mi cumpere $10 aici în Kârgâzstan. Acum am intrat în zona mai de fashion a bazarului și haideți să vedem cam care sunt prețurile pentru aceste pălării tradiționale, poate mai luăm și vreun suvenir. Много говорю по-русски языки. Напишите цену. Вот такой 250. Окей? Какой? 300. Дорого. Два что? Да? Хорошо? Один, да? Один, да. Перец. Хорошо? Спасибо. Пожалуйста. Deci am reușit să obținem această pălăriuță la un super preț, deci la 10 lei. Cred că o să mai cumpăr. Am cumpărat aici drip cu doar 10 lei, am și negociat-o și haideți să vedem ce mai găsim. Pentru că încă stăm foarte bine pe buget, deci nici măcar n-am ajuns la jumătatea bugetului și sunt ferm convins că mi-a dat un preț de turist la chestia asta. Chit că am mai negociat eu la ea 100 de somni. Nu știu ce se vinde exact aici. Cred că capete de oaie, dar e plin de muște. Aia nu o să cumpăr. Aia n-aș cumpăra-o nici dacă mi-ar da-o cineva pe gratis. Văd că pe aici e ieșirea din bazar, văd niște marușcas, așa că haide să intrăm la loc, să vedem ce mai putem cumpăra. Uitați aici condiții de igienă lux, doamna aia are o mătură și dă peste capetele de oaia frumoase să filmeze. Ha. Ha. Like. O puneam greșit? Большое спасибо. Вот так вот, правильно. Spasiba. Deci eu o purtam greșit. Vai de mine. Ce drăguț a fost băiatul ăsta. Toată alergătura asta mi-a făcut poftă și de ceva dulce. Și ce caut acum la secțiunea de fructe deshidratate e pepene galben deshidratat. Pentru că mereu când ajung în zona asta a lumii caut să mănânc. Asta este absolut genial. Nu știu cum îl fac, dar sunt ca niște batoane. Am mâncat și în Uzbekistan și în Turkmenistan și erau absolut geniale. Haideți să vedem dacă au și pe aici. Tocmai ce am găsit așa ceva la 10 somi. Un batonaj din ăsta. 10 somi înseamnă 50 de bani. Deci încă stau foarte bine pe buget. V-am zis că nu am cum să îl cheltui. Hai să vedem dacă e atât de bun cum a fost de fiecare dată când l-am mai încercat. Chestia asta este pepene galben deshidratat și într-un fel sau altul compactizat pentru că devine un baton. Nu știu cum să vă explic. Este doar foarte bun. Dacă ajungeți printr-un bazar în Asia Centrală, neapărat luați-vă chestia asta. E obsesiv de bună. Superb. Deci că fac diabelă, mai stăm pe aici. Eu n-am mâncat vreo 4. Nu sunt cu dulciurile, dar e foarte bun. Până acum am cheltuit 13 lei 50. Nu știu ce să mai iau, efectiv. Perisabile nu pot să-mi iau. Oricum, carnea este super ieftină. Îmi luam și un kil de carne de vită și mai îmi rămâneau bani. Doar că au chestii pe care pot să le încerc aici. Și cred că din restul banilor o să mergem să mâncăm la un restaurant. Pentru că nu pot să-mi iau pe drum perisabile, nu am aragaz, nu am nici hotel în momentul ăsta. Mi-a lăsat ghiozdanul la un hostel, că eu în seara asta nu dorm la hotel, dorm într-un autobuz, că merg în Narin. Și na, e mai complicată situația, așa că cred că o să mergem la un restaurant din restul de bani. Nu știu, altă idee n-am. Dar întâi mă mai uit după produse de îmbrăcăminte sau ceva, habar n-am, un suvenir, o nebunie. O, da, tricourile arată așa chicios încât vreau unul. Deci, de la 500 am negociat tricoul ăla la 200, deci încă 10 lei cheltuiți. În continuare, nu știu ce mai putem cumpăra. Sau poate să mai iau o pălărie de asta. Habar n-am, hai să vedem. Сколько это стоит? Это 250, 350 и без чизельцов. 550. 200? 200 хорошо? Да. Ok. Am mai luat o pălărie, că, na, ce-ți faci? Mai dau și-o la familie, la prieteni. Deci, cam ăsta a fost Osh Bazar. Mai sunt niște măcelării, mai sunt niște magazine pe acolo în proximitate.
Chestia e că nu pot să cumpăr de acolo pentru că sunt perisabile și nu am ce face cu ele. Așa că nu am putut să cheltuiesc 10 dolari aici, deci mi-am luat 2 pălării, mi-am luat un tricou, mi-am luat un baton din ăla cu pepene, mi-am luat o pâine de aia mare. Tot n-am putut să cheltuiesc 10 dolari și cred că mai am destul cât să vă scot la o masă în oraș. Așa că o să mergem la o cafenea, să spun așa, care îmi place mie super mult. Nu e lângă Osh Bazar, doar că o știu de la un localnic și e full tot timpul și doar de localnici și are un vibe super tradițional și mișto. Așa că o să mergem acolo să cheltuim restul banilor, pentru că v-am spus, aici nu-i treabă ușoară să cheltuiești 40 de lei. Și ca să scăpăm de ultimii 20 ceva de lei rămași, deci în jur de vreo 400 și ceva de somn mai avem, am mers la Cafe Fazia să mâncăm, unul dintre restaurantele mele preferate de aici din Bishkek, și cu 400 și ceva de somn am reușit să-mi iau multiple feluri de mâncare și o să vedeți ce mi-am luat. Începem cu un Juro Gamfan, se numește, e orez cu carne de vită și legume, evident și ceva condimente. Eu am telefonul în față ca să știu ce mănânc, evident. Aici e o supă cu carne de vită și dovlecei, ceva de genul. Astea sunt niște blini, niște clătituțe cu brânză proaspătă, jumătate de pâine, am 1 litru de compot și dacă credeți că doar atât pot să mănânc cu 20 de lei, vă înșelați. Mai aștept încă o porție de manti prăjite, de gălușcuțe prăjite, deci tot ce este aici va fi în jur de 20, poate 20 și un pic de lei. Probabil o să depășim bugetul cu câțiva somn, dar ca idee 20 ceva de lei și încă se mai umple masa. Cam așa stau prețurile în Kârgâzstan. Și în banii ăștia mi-a mai intrat și salata asta, salată funcioza, și o să mai intre și niște mantiuri, deci 20 de lei în Kârgâzstan be like. Deci, chestia al cărui nume nu l-am găsit pe meniul de pe internet, deci nu știu cum se numește, este în esență o supă rece cu niște tăiței și carne de vită, dar e rece ca gheața, efectiv. Și e foarte, foarte acră și condimentată, dar per total e bună. Costa vreo 2 lei tot bolul ăsta. E ce trebuie. Foarte, foarte acră. Un borș rece, în esență. Și inevitabil, ciorba asta, sau ce-o fie, intră super bine cu pâinica asta a lor. Nan se numește aici, dar n-are treabă cu nanul indian. În Uzbekistan ne ziceau lepșca, aici ăștia zic nan. Dar e demențială. Aici avem gyurosaiul, v-am povestit, este esențialmente orez cu vită. E comun și gastronomia chinezească, dar și pe aici. Vita e fragedă, legumele scrunchi, foarte de bun simț. Vreo 3 lei și asta în bar românești. Și restaurantul chiar arată super fain, adică serios acum, nu mănânc la o autoservire sau ceva. Și acum să trecem la funcioza, practic tăițeia pe care vi-am arătat în piață, cam asta se face cu ei, deci tipul ăsta de salată, pentru asta sunt gândiți, hai să vedem cum e. Puțin cam ipocrit că întreb hai să vedem cum e, pentru că am mai mâncat literalmente în 60 de locuri diferite, dar hei, e bună, e ca peste tot. Am niște paste de orez reci cu ardei copt, ardei iute murat și bucățele de vită. Castravetă. Merge. A costat sub 1 leu chestia asta. Trecem la încercarea mantiurilor prăjite și parcă am uleioase de ele așa, dar hai să luăm cu mâna. Dacă treci peste faptul că mâncarea aici e puțin grasă, e foarte gustoasă. Ideea că nu poți să mănânci foarte mult. E așa că să guști. N-aș putea să mănânc, nu știu, mai mult de 2 de astea. Și am uitat să vă mai zic de desert, că deja m-am apucat de el. Niște clătituțe umplute cu o brânză, pare brânză de vaci. Și aici e un fel de smântână dulce în care se moaie. O cumbule. Sub 1 leu. Efectiv sub 1 leu. Și cam asta a fost ziua de astăzi.
am mâncat, ne-am îmbrăcat, am văzut oameni și locuri noi și cel mai important, am reușit să ducem la capăt provocarea de a cheltui 40 de lei aici în Bishkek, 10 dolari aici în Bishkek, Kârgâstan, o veritabilă provocare pentru că ne-a luat 6 ore. Eu trebuie să mă întorc la hostel, de unde îmi voi lua bagajele și de acolo direct o mașină spre Nari. Până atunci, pe data viitoare, uitați o mașină de miliție. Apropo, like și subscribe, era să uit.